Nu merge, nu merge, nu merge lumina. Mai cred așa cum venea un control de lungul. Dar tot ce ai făcut tu pentru tine trebuie să-i dai rost. Că ți-a venit în control care are legislație, de la cutărică. Cheltuielile mare, care sunt simplu, băi, stai puțin. Hai, eu fac și ție un surplus, un minus, să zici de 3 de milioane. Plătești aia și plus, dacă mai vine și vreo amendă, te-ai dus bravo. Dar și cu